Așa, mami, zi. Așa, iubita. Așa, hai, ia măruțul și vorbește tu cu măruțul. Ia vorbește. Așa, ia măruțul. Da, mami, da. Tu ai 4 luni și 2 săptămâni și nu-ți mai tace gurita, așa, mami? Hai. Zi, mami. Hai, vorbește, ia, ceartă pe nenea măr. Ia, vorbește tu cu mărul. Nu mai vrei nici pe măr? Dar cu cine vrei tu să vorbești? Ia, vorbește tu. Pe cine vrei tu să cerți? Pe cine cerți tu? Pe cine cerți tu? Așa, mami. Așa, mami. Așa, mami. Așa vorbește. Ia mai zi tu. Ce mai zici tu acolo? Ce mai zici tu acolo? Așa. Așa, mami. Și ce mai zici tu? Da, iubita mea. Așa, mami, ia. Explică tu la toată lumea. Explică-ne tu. Așa, iubita, hai. Bravo, mami. Da, așa, mami. Nu știi ce să pun în nuța sau? Așa, mami. Așa, iubito, ia bă. Da, dragoste, dar nu mai băga mânuța. Hai. Așa. Gata, suntem oboși. Bravo! Bravo, Arturica, lui mami și lui tati. Bravo!